Se împlinesc 100 de ani de la moartea primei regine a României. Familia regală a comemorat-o pe regina Elisabeta la Săvârșin, iar Biblioteca Națională a deschis o expoziție cu fotografii inedite cu cea care a fost Carmen Silva, pseudonimul literar al reginei. Pe 18 februarie 1916, într-o cămăruță de la mansarda Palatului Cotroceni, se stingea prima regina românilor. Mă duc la Carl, mă duc să-l regăsesc pe Carl. Au fost ultimele cuvinte ale reginei, al cărei soț, Carol I, murise cu 2 ani mai devreme. Oameni din toate colțurile țării au venit astăzi la comemorarea de la biserica din comuna Săvârșin și apoi la reședința regală. Regina Elisabeta a iubit foarte mult port popular, a iubit România, a iubit tradițiile și obiceiurile, a iubit limba română. Am sosit din Constanța, am pornit de ieri pentru acest minunat eveniment. Cred că toți cei care îi respectă memoria au făcut acest efort, au venit aici sau participă la alte evenimente organizate în țară și în Republica Moldova în cinstea reginei. Regele Mihai și regina Ana au dăruit bisericii din Săvârșin portretele primilor regi ai României și au anunțat că vor să vină în țară. Câteva obiecte au rămas, câteva foarte puțin, dar le ținem cu mare drag. Majestății celor regale, regele Mihai, regina Ana, cum se simte? Se simte bine, sunt la Elveția acum și în acest an de vremea la I s-a spus mama răniților pentru că i-a îngrijit pe orfani și pe soldați. În timpul războiului de independență, la Palatul Cotroceni, a organizat un spital unde îngrija răniții. În expoziția cu fotografii inedite ale reginei Elisabeta se află și câteva volume de poezii și cugetări ale reginei. Semna cu numele Carmen Silva. A sprijinit arta, cultura, George Enescu, Nicolae Grigorescu sau Mihai Eminescu au fost doar câteva nume mari care s-au bucurat de protecția reginei.